Și am plăcerea și onoarea să invit în fața dumneavoastră o artistă care mie mi-este foarte dragă, o artistă care de-a lungul anilor a sădit în sufletele dumneavoastră multă bucurie. O apreciați pentru că este un artist care nu s-a dezis niciodată de cântecul popular autentic și de costumul autentic. O invit în fața dumneavoastră pe doamna Polina Gheorghe. Bine ați venit, stimată doamnă. Draga, bine te-am găsit, crinule. Tu ești o floare frumoasă a cântecului argeșan. Română din suflet. Și eu sunt din același județ cu tine, în partea de sud. Fiecare aduce ce este frumos. Eu, uite, aduc marama mea din sud, cântecele mele. Așa un cum... Da. Și acest costum este cusut pe la 1860 în Vișoi, Câmpul Lung, și s-a măritat cu el nevasta învățătorului de la mine din sat. Au făcut nuntă pe la 1900, cum zicem noi, toamna, 1905. Vedeți cum da. Se spune, nu numai cântecele au o poveste deosebită, ci și aceste minunate creații pe care odinioară bătrânii noștri, țăranii autentici le Sigur, crea. Nu mai putem să fixăm neapărat un model de costum pe zonă, pentru că oamenii au circulat, femeile au cusut și pentru mine tot ce am găsit la mine în sat este de la mine de acasă ca și costum. Bine. Doamna mulțumesc. Polina, pentru că fiecare cântec pe care dumneavoastră îl interpretați spune o poveste. Detaliați-ne puțin despre povestea cântecelor pe care astăzi ne le veți interpreta în cadrul emisiunii Cântec din suflet de român. Păi, am ales trandafir foaie subțire, neica al meu frumos, la fire, tu ești din sat de la mine. Totdeauna tot cântecele mele le-am legat de sat. Am luat în poiana lui Iocan, care este peste câmp de casa mea. Am cântat trei privighetori, pentru că e o zonă în care eu sunt pe linia așa a satului, de unde se zărește câmpul, începe pădurea, e foarte frumos acolo la mine. Și aud toate păsările cerului care cântă atât de frumos și o armonie între ele, ceea ce îmi doresc să fie și între noi, o armonie dumnezeiască. Pentru că suntem creația lui Dumnezeu și nu intrăm în armonia lui Dumnezeu, atunci ei cui suntem, știi? După care am un alt cântec, satul meu în care descriu vatra satului, descriu până și streașina casei, pentru că am plecat cu doruri multe de acolo și fac parte dintr-o generație care a trebuit să-și creeze repertoriu. De la noi s-a pornit puternic acea dragoste pentru o creație, pentru că ne-am dorit și noi să fim pe scenă alături de mari interpreți, pentru că și noi avem același har cu care ne-am zestrat Dumnezeu, pentru că generațiile, știți, e o scară. Urcăm până ajungem la un punct. La un moment dat ne facem, știi, devenim ca pasărea Phoenix și ne ducem acolo sus la Dumnezeu. Dar eu zic așa, e frumos să avem cântece frumoase, cântece de petrecere. Eu rămân rapsodul zilelor noastre care am plecat de la țară. Un rapsod iubit de toată lumea și sunt convins că telespectatorii noștri abia așteaptă să vă asculte. Polina Gheorghe. Măi, puiule, măi, ca var
plec, măi, puiule, măi. Dorul să călătorește, măi, puiule, măi. Dragostea-mi florește, măi, puiule, măi. Când îmi spui o vorbuliță, măi, puiule, măi, îți beau apă din guriță, măi, puiule, măi. Bate-n mine inima, măi, puiule, măi. Floarea, măi, puiule, măi, mi-e sufletul plin de drag, măi, puiule, măi, ca vara cu flori de mac, măi, puiule, măi. Măi, puiule, măi, de ce mi-e dragă lumea, măi, puiule, măi. Da-cum, Doamne, să nu-mi fie, măi, puiule, măi, că iubești ce-mi place mie, măi, puiule, măi. Bate-n mine inima, măi, puiule, măi, cum se leagă-n floarea, măi, puiule, măi, mi-e sufletul plin de dragii.